Și m-am dus acolo în pachet Protopopescu, aveam 3 odăi la mezanin. Era un trus de construcție acolo. Și ce vrei să fac? Bă, luni dimineață, uite o masă mai rotundă așa, 2 scaune, o cameră de aia și zici bună dimineața. Și de acolo a început toată treaba. La început, nefiind reglementată piața de publicitate și alte găinării, începeam la 10:30 seara. Dar o terminam și pe la 4 dimineața. Și pe urmă a zis Adrian, bă, te rog eu mult de tot. Ora 12, măcar să băgăm știrile, știi? Și după aia n-ai decât să stai cu... Păi am stat cu Emil Constantinescu până la 4 dimineața odată. Eu în televiziune numai meteo n-am prezentat și ora exactă. Rest am făcut de toate, chiar și știrile le-am prezentat când au atacat minerii Bucureștiu. Am rămas cu Adrian și cu Sârbu și cu George Eliescu, Dumnezeu să-l odihnească sus în tur. Am sudat ușile și, băi, rămân eu. Andrei a stat acasă, că avea... știu dacă avea copii mici atunci, și am rămas 3-4 oameni în tot ProTV. Maică mai având 16 ani, de-aia cred că eram puțin așa la limita țigăniei. Wow, 16 ani când a născut? Da, 15 când a fugit de acasă cu taică meu care avea 17, 18, au fugit de lângă Pitești până i-a dat jos grănicerii la Timișoara și asta e iarăși un semnal, da? Maica mea care după aia a dat măsa pe șest niște mahmudele, o salbă, alt semn, ca să zic așa, și libertatea pe care a avut-o și ea și taică-mea s-au și despărțit când au dat de Timișoara, dar născându-mă la 7 luni am avut 1,5 kg. Au zis, de unde sunteți? De la țară. Și tatăl tău câți ani avea? Tot în 17-18, da. Și a zice, marș cu el la țară. Și am stat de la 2 luni până la începerea școlii la țară. Bună seara, dragilor, sunt Damian de Ghici, suntem din nou la podcastul Damian de Ghici. Așa cum am obișnuit... Nu, o iau încă o dată. Cum adică, cum să spui despre tine că ești la podcastul lui Damian de Ghici? Bună seara, dragilor, îmi pare bine că suntem iarăși în seara asta aici și de data asta am un invitat foarte, foarte Dar special. nu e seara asta, că e lumina afară. Eu m-am uitat la tine pe YouTube. Ai ieșit de noapte? Ai ieșit de noapte? E aproape seară. E lumină, mă. E aproape seară. Am un invitat foarte special. Este un om drag inimii mele. Voi toți îl iubiți. Este unul dintre cei mai mari actori, o personalitate, unul dintre cei mai mari, a avut cea mai mare posibil emisiune din istoria României. Este foarte, foarte iubit de voi. Este un intelectual, un inteligent, un iubit, un om, un tată. Mulțumesc frumos, și Damian. cu tot respectul, Florin Călinescu. Deci pe bune, sunt chiar la podcastul lui Damian Drăghici. Bine venit, Florin. Bine te-am găsit. Cine ești? Sunt un om normal, născut în Timișoara, plecat de acasă cu gândul de a da odată la teatru și dacă intram, s-a întâmplat tot ce s-a întâmplat până în seara asta cu tine. Dacă nu intram, mă întorceam acasă și eram beșnițar. Făceam bani. Eram miliardar la ora asta. Din Bișniță. Țiriac era pilotul meu pavion. Cred că aveam Boeing îl duceam și pe Iohannis. Deci erai miliardar. Da, pentru că era foarte simplu. Dar milionar ești. Nu știu, e relativă discuția asta, dar sigur eram atunci, aș fi fost ăsta, pentru că era simplu. Luai o vegeta de la săr cu 2 lei și o vendeai cu 4 lei. Un pachet de țigări așa și îl dădeai așa și te blugi. Mai ales că ești acolo la graniță cu sârbii, făceai treabă bună. Exact. Te prindea și războiul cu... M-a prins. S-au făcut bani frumoși atunci, nu eu, dar niște prieteni de-ai mei, da. Pe gândește că noi luam în România litru de benzină era o marcă și ceva și sârbii îți dădeau 4. S-au făcut bani serioși, averi serioase s-au făcut atunci. Și SIE și SRI-ul, ei au, la știri apărea câte o babă cu chiloții muiați în benzină, știi? Dar miile de tone se dădeau cu cisternele, cu trenuri, sute de vagoane. Despre ce an vorbim? Despre? Ce an vorbim? 94, 95? După războiul, da, când au bombardat americanii Serbia, 91, 94, 95. S-au făcut averi imense. Anul în care veni la ProTV? 95. 95 s-a lansat ProTV-ul, da. Încercase Adrian să facă ceva cu un an înainte pe la Costinești, cu Victor Prunaru, cu George Eliescu pe la Forum, cu o cameră de aia de nunți, atunci era un
VHS se chema ceva, M7 sau ceva, și eu eram regizor artistic la TVR, terminasem regia de film, de teatru și de televiziune, am început-o în 87, am făcut și această facultate, spre disperarea multora care spun actorule, actorașule și așa mai departe. Am făcut-o și pe aia la zi și am și vreo câțiva ani fără frecvență de psihologie. Mă interesa foarte mult, văzusem o carte mișto în Anglia, în care un englez analiza din punct de vedere al meseriei lui toate personajele lui Shakespeare. O carte fabuloasă. Și eu fusesem în Anglia în 78 cu Institut de Teatru, cu poate cel mai fabulos spectacol al doamnei Cătălina Buzoiană, Dumnezeu să o odihnească. Adrian Pintea era Romeo și Mariana Buruiana era Julieta, un spectacol făcut în 13 zile. Și atunci am văzut cartea asta acolo, printre altele, și am zis, bă, să fac și eu chestia asta, să mă dau o mare pe acasă când... am luat cartea, era în engleză, n-aveam răbdare să o descifrez, dar am dat din asta la fără frecvență, nu m-am dus bine, adică nu m-am dus nici la vreun examen, dar a fost o idee frumoasă. Am făcut regia, m-am angajat la TVR, era doar TVR atunci. Jucați deja în Lumini și Umbre. Aia de mult, da. Și după aia a venit 1990, eram încă în TVR. N-ai numit-o niciun fel, nici lovitură de stat, nici revoluție, n-ai vrut să o numești, ai zis doar aveai eu 90. am fost pe stradă, nu știam cum să o numesc. Exact. Deci fiind de Crăciun mergând acasă de fiecare dată, mama, tata erau acolo, nu știu ce, fratele meu, plecam cam în jur de 14-15. Am ajuns la Timișoara și fratele a zis, băi, e ceva ciudat. E un loc aici într-un parc în care stă un popă ungur și am început să ne întâlnim, ascultăm Europa Liberă, nu ne mai alergă miliția, fumăm, bem câte ceva mic, ascultăm Europa Liberă și trec băieții și spun să fiți cuminți, doar să fiți cuminți. Ceea ce era groasă, da? Și după care s-a întâmplat ce s-a întâmplat, am ieșit pe adică 19-20 și pe 21 am tăiat-o, aveam all seat. Familia mea proprie, nevastă mea și copii erau la București. Am tăiat-o spre București. Era un pustiu. Nu m-a oprit nici nimeni de la Timișoara la București, știi? Și m-am dus în piața la Comitetul Central pentru că fuseserăm solicitați să mergem la locul de muncă. Locul meu de muncă fiind Teatru Mic, Palatul Telefonilor la 2 metri. Efectiv, acolo ne-au prins răpăiala, știi, în teatru. Dar mai mergeam. Dimineața prindeau teroriști pe Palatul Telefonelor, unde era Informația Bucureștilor. Era o mare tipografie acolo care s-a demolat acum, era Berlinul. Dimineața veneau seara veneau taburi, arestau niște teroriști care erau politicos conduși în taburi și seara îi aduceau înapoi, iarăși făceau treaba pe acoperiș, pe acolo niște clădiri în care practic poți să mergi de pe o clădire, adică mergi pe o clădire pe alta. Da. După aia am aflat că erau simulatoare și așa mai departe. Din păcate la Timișoara n-au fost simulatoare, vreo 700-800 de copii au fost spulberați. Da. Și restul ăștia de la București, responsabilitatea lui Iliescu, acolo e responsabilitatea lui Ceaușescu, pe gloanțe scria RSR, Republica Socialistă România, deci e clar responsabilitatea lui Ceaușescu, Timișoara, prin generalii săi Stănculescu și Chițac. Între catedrală și operă s-au produs cele 700-800 de victime. Deci, de la Timișoara, cum toți știm, de acolo a început. Exact. Și am zis, bă, eu în 78, ca să mă întorc, în 75 am zis, bă, dau o dată la teatru, dacă intru bine, nu eram foarte înfierbătat. Îți doreai de mic copil sau? De pe la 12-13 ani îmi plăcea la teatru, știi? Adică îmi plăcea orice se întâmpla în afara școlii.
Dacă mergeam la sere, pe la grădini zoologice, dacă mergeam pe câmp să culegem ușețel sau broaște sau tritoni și salamandre, era orice mai mișto. Pe Bega, la Ecluză, era o grădină botanică foarte mare. În pădure, să culegem gâze, bontari, coropii. Eram campion. Luam câte un 10, restul abia treceam, pentru că alimentam laboratoarele cu rădăști, coropii, fluturi de noapte. Era moda insectarului, după aia cucerai câte o gagică, ierbar se chema, cu de-alea presate, nu știu ce, și cu tare. Și asta mi-a plăcut la școală. În rest, nu prea suportam. Sunt tauri și dacă simt iarba și zlazul și niște văcuțe pe acolo, pentru că pe mine mă amuză, știi, când văd toate televiziunile astea sau radio sau ziare cu Zodiacul. Și mai vine câte o popoză, zice, sunt și eu tăuroică, ca și dumneavoastră, zic, dacă tu mi-arăți pe izlaz animalul tăuroică sau berbecoaică, ești soția taului sau amanta lui, poți fi. Da. Ai intrat de la prima? Am intrat din prima, da, și mi s-a năruit planul să devin miliardar în mărci germane, era modă la noi, în Timișoara. Am făcut toată povestea asta și s-a legat repede lumini și umbre în anul 2-3. Am venit repede la Teatru Mic. Mișto pentru vremea aia, țin minte că era mic serialul. Da. Cu Lucian Pintea, foarte mișto. Da, și Adrian Pintea. Adrian Pintea, da. De asta ca și cum eu ți-aș scoate un sol. O altă notă, exact. Da. Și cu Adrian am fost coleg de facultate, da, 75, 76, 80, el la regie, am și jucat într-un film de-a lui de anul 3 sau 2, nu mai știu. Și m-a sunat într-o zi, bă, ce faci? Zic, bine. Era și căsătorit cu o timișoreancă de-a noastră de la Casa Venus, o femeie extraordinar, nu numai frumoasă, dar și femei, că noi când vorbim de frumusețea unei femei, aia e o chestie, așa, dacă îi faci coperți cu rujuri sau cu... Ce înseamnă frumusețea unei femei pentru tine? Tot ceea ce vine din înăuntrul ei, din inimă, din suflet, din privire, din ochi, din gesturi. Ca și frumusețea unui bărbat, numai că frumusețea unui bărbat fiind de altă natură, mai intervine și faima, nu știu, mii de ani am fost bătăuși militari, adică un bărbat conducea armate, țări, grote, peșteri, triburi și așa mai departe. Femeia care cucerea un astfel de luptător și un luptător cucerea un continent, nu știu, ia-l pe Antoniu. Și o femeiușcă, fie ea și stăpâna unui alt imperiu, l-a cucerit, dar nu numai pe el întâi, l-a cucerit pe șeful lui, știi? Deci asta este puterea unei femei, care nu înseamnă că a luat-o în clește și l-a îndoit, și nu. Cred că prima dată s-a uitat la el așa. Exact. Și a zis, sunt Antonio și Cleopatra. Stai niște că sunt și Cezar a fost pe aici. Sunt și eu șefa unui imperiu. Asta discutăm noi acum. Ești obosit? Mamă, când te întreabă o femeie dacă ești obosit, s-a terminat. Îți dai seama că ești mort, nu obosit. Terminat. Da. După, deci, Napoleon, de exemplu, asta este un exemplu, s-a luptat cu toată lumea, da? Cel puțin cu toată Europa la un moment dat. Și la un moment dat se ducea la o drăguță, două. Călare pe cal, că nu era Uber atunci și altă găinării, da? Și se ducea pe cal maxim un aghiotan sau doi. Toți dușmanii lui ziceau, facem și noi 2 zile pauză. Putea să ia gâtul în orice zăvoi, nu? Bă, se ducea la o iubită, ne batem a doua zi. La Austerlitz sau nu știu unde, a venit un nămol din cer vreo săptămână. Și au zis, hai să ne întâlnim cu austriecii, cu prusacii și cu italienii, cu rușii. Și au zis, bă, avem, dacă ți-aduci aminte, cei 3 mușchetari ziceau, bă, vrei să te faci mușchetar, trebuie să-ți fii cu mine. Și toți aveau câte o ibovnică de aia, iegăre, albe, alea, aurii, albastre, roșii. Ne bătem până mol, mă. Dar să zvântă și ieșim frumos. Bine, aveau și o tactică bizară pentru mine. Venea unul în altul așa, trăgeau ăia, cădea primul rând, trăgeau ăia, cădea al doilea. Niciodată n-am înțeles de ce.
nu veneau ca ai noștri în codrii Cosminului, coborau 10 turi să se pișe între stăjari, ai noștri în cărca lor, da. Lucrurile alea nu o să se mai repete niciodată, dar iată cum înțelegea toată. Am fost la Epernay, care e capitala, nu e Reims sau ce mai crede lumea, este la Epernay, capitala Șampaniei. Și am văzut acolo la Dom Perignon salonul împăratului. Adică oriunde era, venea o dată pe an să guste noua recoltă de struguri, care sigur nu erau încă șampanie, dar începea să fie un pic așa. Bă, o săptămână, totul nou de rață, canapele, chestii. Și deci venea, avea 3-4 ibovnice și pe acolo gusta și hai înapoi la luptă, hai înapoi la serviciu. Hai la povestea cu Pintea. Această imagine, sunt tablouri celebre, știi, cu bărbați celebri, da. Cu Samson în poala, cu capul în poala Dalilei. Da. Deci, ăla e un totem al relației noastre cu femeile, știi? Adică, dar ce poți să faci? Că nu, asta e frumusețea omenii, că nici nu poți să faci nimic. Sunt cu tare. Așa, te-am întrebat eu ceva, că spălam rufele la rău. Da, descăle că toată armata, că stau pe aici o săptămână. Te-a sunat Pinta pentru serial. Adrian? Pentru Lumini și Umbre, ai spus. Nu, el a fost... nu, pentru serial m-a sunat Andrei Blaier, era regizorul, și Titus Popovici, scenaristul, da. M-a sunat Adrian Sârbu. În capul tău acum cred că te pregătești de sala Palatului. Nu, nu se cu Pinta, că da. pentru film. Și a zis, bă, hai că nu știu ce. N-are rost să povestesc, că am mai povestit de câteva ori și ar dura... Și m-am dus acolo în Pachet Protopopescu, aveam 3 odăi la ea, în mezanin. Era un trus de construcție acolo. Și ce vrei să fac? Bă, luni dimineață, uite o masă mai rotundă, așa, 2 scaune, o cameră de aia și zici, bună dimineața. Și de acolo a început toată treaba. La 7 am început, pe la ora 11 mi-au tras siguranțele, că... Nu te mai opreai. Păi după vreun an jumătate a început chestiunea zilei, care și aia la început, nefiind reglementată piața de publicitate și alte găinării, începeam la 10:30 seara. Dar o terminam și pe la 4 dimineața. Și pe urmă a zis Adrian, bă, te rog eu mult de tot. Ora 12, măcar să băgăm știrile, știi? Și după aia n-ai decât să stai cu... Păi am stat cu Emil Constantinescu până la 4 dimineața odată. Și așa mai departe. Mi-a dat Dumnezeu, nu 100%, dar un simț pe care dacă l-ai bine, dacă nu l-ai... E harul de la Dumnezeu. E treaba ta cine te plătește la televiziunea respectivă. Simt când merge subiectul, când merge discuția, când merge Caterinca. Ca lăutarul la masă când știe că ia bani. Da, dar lăutarul mai... El ar sta până dimineața, știi? Dar aici nu era așa. Sigur, aveam și rateuri, ce să zic, când ai subiecte și tragi de el, dar când se lega discuția, văd că cochetez și cu jazzul, adică eu n-am înțeles niciodată cum se pot întâlni într-un beci 3-4 instrumentiști și uitându-se unul la altul încep, ăla cu pianul, ăla cu contrabasul și ăla cu James Sessions. Da, e o improvizație, exact. Jazzul 90%, dar asta e chiar improvizație în seara aia. Exact. Știi? Și a doua zi nu este același lucru dacă faci. Niciodată n-am înțeles cum așa, uitându-se și la lăutărie. Mi-am cunoscut și eu de 40 de ani pe toți celebrii lăutari ai României și nu înțeleg, eu n-având ureche muzicală, nu înțelegeam cum, pentru că soliștii de multe ori îi se duc pe linia lor. Cântă poate bine, pentru că... Dar și ei, acum s-a inventat solo! Băi, de ce îi plătiți să-l știu pe Adrian și el, tot la chestiunea zilei a debutat Salam. Bă, deci ăștia ar trebui să vă ia la bătaie, mă. Păi voi într-o seară cântați 3 minute, restul 8 ore solo.
solo. Da, spune, pentru Damian Drăghiș, pentru Daniel Nicolaină, pentru cutare. Și solo. Și cutare, și pentru de la Craiova. Și a venit ăla de la Topraisar, și cu Mătușa, și cu Gianni, și cu toți nepoții lui, și cu toate mercensurile din față. Deci când ziceam, solo, pac. Bă, zic, de ce nu? Voi ar trebui să luați bătaie, dar îi fac niște bani imensi. Cântă, nu știu dacă cântă 2 piese până la capăt, știi? Eu am cunoscut lăutari care mă uimea altceva la ei. Sigur că ei cântau la comandă, da? La urechea clientului, la rece, până de unăz, nu? Și țambalul sau ce mai e? Țambalul, basul, acordeonul, clarinet. La ce mai găsești suflul? Clarinet, trompetă, vioară, acordeon, țambal. Nu, ăsta al nostru zic, cum îl cheamă, am început să uit. Bibescu, da. Ăsta cum se cheamă? Clarinet. Clarinet e? Da. Dar e mai mic, mai lung? Da, mai lung. Exact. Tu ai cunoscut lăutari care, pe moment, și știu pe care, geniali, care compuneau instant versuri. Bă, deci eu dacă l-am văzut pe pe Leonard. Nu Leonard. Leonard era basist. Da, și pe Leonard băiatul Toni Iordache. Nu, cel care cânta pe la... A zis, bă, vin la tine, nu minune, e cu acordeonul. Și zice, păi eu zic, tu unde cânti? Mi-aduc aminte, pe la Paris, pe la Viena, dar ce faci? Când Bach la... Cum îl... Păi zic, păi stau să mai cânt de astea, dar pentru tine vin. Am nimerit de multe ori țambalagiu extraordinar, suflă mieluță sau așa, acordeonist minune, să zicem, sau cutare, și venea Mioara sau Maică, sau cum o cheamă? Paula sau Mioara, exact. Așa. Guriștii pleacă, nu știu, vin pe lângă client, pe acolo, nu știu ce, cu tare, și mai șuier așa, bemol sau nu știu ce zic ei acolo. Dar în general ăștia, am văzut că fiind atenți la el, mi-am dat seama că ei trebuie să fie atenți la solist. Normal. Că solistul mai o lungește, o mai scurtează, nu mă pricep la termenii voștri. Până la urmă, eu asta am învățat spre muzică. 2, 3, 4. Nu e așa toată muzica? 4 timp. Dar când începea la Gicuț era simplu, că el băga și cu chitara. Exact. Adică băga cu chitara aia lui și aia e, știi? La Gicu Petrache se referă. Da. Spune-mi, Aniștea, câți ani a durat chestiunea zilei? Păi din 96 până prin 2002. 7 ani. Ca emisiune satiră politică și sketch-ul ăla mic. După aia m-am certat eu prima dată cu Adean, am plecat. M-am întors în ProTV după vreun an și am făcut chestiunea zilei un fel de Las Fierbinți, așa ca să zic, știi, de astăzi. Că și Las Fierbinți tot după vremea lui Adrian stă în ProTV. Chestiunea zilei a fost un fenomen în România. Ăștia n-au făcut nimic. Da. Cred că da. Adică ratingul era... Dar știi ce e frumos? Că nu m-am gândit la... Tot a fost o consecință. Nici Adrian nu s-a gândit vreodată că o să facem un fenomen, știi? Deci pur și simplu a fost întâmplător, adică de la Dumnezeu. Nu știu dacă astăzi ar mai fi atât de ușor. Când vii după un TVR comunist cu 2 ore de emisiune seara, era destul de simplu să spargi. Lumea a fost șocată vreo jumătate de an că repede de tot am început să vorbesc cu mâncați și cu făceați, pentru că la început am crezut că trebuie să vorbesc în sanscrită pentru Pleșu și Liceanu, știi? Și mi-am dat seama că pot să le trimit o casetă înregistrată. Ca și cum tu ai vrea să cânti la clavecin în Notre-Dame. Încearcă să ne atace cineva. Nu, artificii, da. Sunt aici băieți, băgați șampanie la rece, da. Și după aceea te-ai întors iarăși la ProTV când ai fost din 2015 până în 2021 la România au Talent, în juriu. Au trecut deja 4 ani? Da.
Eu în televiziune numai meteo n-am prezentat și ora exactă. Rest am făcut de toate, chiar și știrile le-am prezentat când au atacat minerii Bucureștiul. Am rămas cu Adrian și cu Sârbu și cu George Eliescu, Dumnezeu să-l odihnească sus în tur. Am sudat ușile și, băi, rămân eu. Andreea s-a dus acasă, că avea, nu știu dacă avea copii mici atunci, și am rămas 3-4 oameni în tot ProTV. M-am întors, da, pentru că adică nu m-am întors niciodată. Și mâine, dacă mă ajut, eu nu... Știi, sunt ca într-un amantlâc, așa, în care, mai ales în etnia ta, femeia încă nu mai e nici ea ca pe vremuri, când eu am fost învățat că țiganca poți să-i faci orice, că ea acolo se îngroapă cu ăla și voi, adică voi, bărbații romi, avea, pe vremea când eu am cunoscut romi adevărați, adică țigani, ca să spun așa. Nu de ăștia cu post și... Nu, Damian, eu nu vreau să, nu știu, nici nu te întreb care este opinia ta, că nu mă interesează, dar eu nu pot să anulez acum Inimă de țigan sau Phoenix-ul cu Mica Țiganiadă sau cu Buda Igdeleanu. Adică, mă, nu știu ce e așa de jignitor. Nu e deloc, Doamne ferește. Omul cu caracter, omul fără caracter, omul curat, omul murdar, omul hoț, omul de cutare. Adică asta e. Sunt unii care te rog foarte mult să-ți măsori. Bine, mi le măsori, scoate 1 metru. Dar perioada în care eu, începând ProTV, am intrat adânc în toată cultura asta, și pentru că eram, deci gândește că eu sunt cel care a descoperit clejanii și nu pe băiețașul ăsta cu blonda, nu pe bătrânii clejani în 96 aveam o fostă iubită, Taraful o fostă iubită care ciuiase în Belgia și lucra la televiziunea belgeană și m-a sunat, bă, vrem să venim dă-ne ceva, ăștia vor ceva autentic. Și eram cu băieții ăștia pe aici, că nu știu ce, zic, bă, ce dracu avem autentic? Și cânta unul pe la Atene, la o vioară, și a zis, zice, băi, cred că ăștia bătrâni din Clejan ar fi autentici. Și m-am dus acolo, pământ pe jos, desculți. L-am cunoscut pe bătrânul cu balada lui Ceaușescu. Băi, băiete, au venit ăia din Belgia, i-au filmat, s-au dus la Bruxelles înapoi, au venit în limbă, au făcut contract cu ei, i-au plimbat în toată lumea, până când țiganii mei au zis, băi, spune-l ăla că ne-am zis, bă, ți-a sătura, bă, toată ziua în autobuz, în aeropoarte, în alea, noi suntem obișnuiți. Și una din fetele alea, de o frumusețe rară de acolo, producătorul ăla de la Bruxelles a luat-o, deci a zis, băi, eu nu mai plec, mă usuc. Bă, zic, dacă s-a uitat în ochii tăi, o să-ți cadă, o să-ți coacă, Și a zis, bă, da. Zic, băi, uite, eu zic, bă, ăsta, el nu mai pleacă din România, a zis că trăiește aici cu tine. Bă, dar ce mă interesează? E frumușel, belgeanul, știi? Asta, superbă. Zic, lasă ochii jos, nu mai te uita în ochii ei. Nu mai te uita în ochii ei, că mori. Nu mai mânca, nu mai cu tare. Și a zis cu tare. Taso, când a auzit, zice, băi, nu poate, ia mă, traducătorule. Param, băi, cu tare, suntem și așa ca mulți, dacă ești băiat așa, trebuie să vedeți, cu tare. Și a luat-o de nevastă. Și a dus-o la Bruxelles. Bă, trebuie făcut un film odată. Și mă suna Claude, zicea, bă, o iubesc de mor. Deci nu că o iubesc de mor, prin prieteni, familii, să uită la ea cum fac ce ciorbă. Adică, bă, zice, dar luăm de jos ceva, încălzim la microonde. Și aia zicea, du-te, bă, dracu, de aici cu căldurile tale. Păi vine mămica, cum, adică mai e la poceală, cum, adică să încălzim la microonde. Bă, zice, gătește și ăștia toate cunoștințele mele se fascinează. Spală, păi, iubita mea, nu trebuie să mai pui mâna, că merge în spate. Păi dacă m-am măritat cu tine, eu sunt muierea ta. Păi dar la spală, nu, eu îți spăl de drag, prostule. Eu nu spăl că mă julesc. Da. Eu îți spăl de drag, îți fac de mâncare, te trag,
Bă, zice, nu mai puteam să mă mișc într-o dimineață. Și mi-a zis țigan că ia întinde-te pe burtă. A venit cu niște oțet, cu spirturi, cu de-alea pe la farmacie, dum din aia, nu? Și să ținea cu o mână de perete și mă călca. Să plimba, nu știu dacă ai prins pe la... Da. Și tataia mea mă punea să fac. Cred că un sfert de țigan sunt și eu în mine, dacă mă uit la niște poze cu străbunic mea, cu mac modele, codițe împletite așa și cu 7 fuste. Bă, zice, mă trăgea, mă punea ventuze, descânta și ea, lua câte o de-aia, un chibrit, stângea, el, bel. Bă, zice, parcă știi? Ajunsesem pe partea asta. Ce n-am putut? Magazine, ți iau poșetă, le găseam acolo, le ducea înapoi, dăm banii, se ducea în hală, lua berbec, lua alea, le toia, făcea de mâncare cu tăsă. Bă, ce n-a reușit mulți ani de zile, până când Mititica a zis, bine, oprea poliția pe Bruxelles. Nu puteam să opresc pe să iasă desculță din casă. Deci ea mergea pe bulevard de pe Bruxelles, desculță și își mai punea și câte 3 fuste din alea, nu știu ce, cu tare. Nu, stomă cu paltoanele tale, lasă-mă, dracu, cum faci. Desfăcut, nu știu ce. Te rog eu mult. Bă, și a început să zic că vara mai făcea bășiși de la trotuarul ăla și atunci ce bine, mi-au niște sandale așa cu tare. Asta este o poveste de film. Da. Asta este o poveste de film. Frumusețea, sinceritatea, acum bășcălia asta, sigur că și niște băieți au stricat etnia, alea, în Europa, stai mă că nu e așa. Uite, eu mă duc la media și unde am treabă câteodată, nu se poate să nu trec prin Brăteiu. Brăteiu este locul din România cu o autorizație europeană de făcut ceaoane și brice și toate din... Dar bă, zic, dacă nu mă lași, bă, nu te las. Cum să iei o foaie de aram așa și doar toarta, exact. Doar toarta au ei o lipitură. Bă, din ciocanul ăla atât o bate, atât o pune pe un fel de să face potcoavă, cum se cheamă, nicovală, și atâta bate cu ciocănelul ăla și face aia. Ăștia nu sunt hoți, ăștia nu sunt ciorditori, ăștia nu sunt cutare. Din păcate, de mici am fost învățați că dacă nu mâncăm tot, ne dă la țigan. Dacă nu facem aia, ne fură țiganul, știi? Bă, dar țiganul nu ne cântă, nu ne dansează, nu ne face, uite, chestiile astea sau nu știu ce, știi? Am crescut primii 7 ani la țară și era lege. Ai mei făceau totul de mâncare, de îmbrăcat, tot ce aveau nevoie, ai bătrâni, străbunicii, da? Ce nu puteau să facă? Pălăria și ceaunul. Și asta ce însemna? Toamna venea o șatră la marginea satului și ăștia le dădeau alimente, nu știu ce, cu tare, și le dădeau ceaune și pălării. Ca la chibuț. Eu am prins, pentru că lumea astăzi nu mai înțelege, nici țiganii nu mai știu de ce erau împărțiți pe meserii. Când zici aurar, ceaușar, lingurar, mătăsar, penar, asta nu înseamnă că erau, unii vorbeau altă limbă. Ei ăia făceau lingurile, ăia făceau ceaunele, ăia făceau ursarii. Ce făceau ursarii? Duceau ursul. Țineau un urs, da, exact. Îi scoteau ghearele și dinții și îl duceau pe la târg. Bă, ce barbarie! Dacă ONG-urile astea triste, eu am o voluptate să intru cu ei în discuții. Milioane de ani, asta a fost viața noastră. Nu puteți anula voi într-o secundă, da? Dacă mi se pare barbară grădina zoologică astăzi și mie, dar explică asta unui copil. Mi se pare barbar să ții un ursuleț în lanț, să-i scoți dinții, ghearele și să-l pui să joace pe jar și cu tare. Bă, da, sute de ani nu i-au omorât nimeni. Era obligatoriu, da? Acum nu-i mai lasă nici cu capra, nici cu nimic, cu toate. Zi-mi de copilăria ta. Ai avut copilărie frumoasă? Da. Cum a fost? Cum trebuie. Cu Moș Crăciun, cu Paște, nu era iepuraș atunci, cu tataia, cu scatoalce, cu Sfântul Nicolae. Ai fost crescut de bunici, nu? Tu îți dai seama că ăștia o să interzică, dar nu că o să le interzică, nu o să mai înțeleagă copiii Ion Creangă, de exemplu. Când îl lua pe Moș Nicolae din cui și harști. Ai fost crescut de bunici? Da.
Nu, am fost crescut. Ce se întâmplă? Maică mea având 16 ani, de-aia cred că eram puțin așa la limita țigăniei. Wow, 16 ani când a născut? Da, 15 când a fugit de acasă cu taică meu care avea 17-18, au fugit de lângă Pitești până i-a dat jos grănicerii la Timișoara și asta iarăși un semnal, da? Maica mea care după aia a dat măsa pe șest niște mahmudele, o salbă, alt semn, ca să zic așa, și libertatea pe care a avut-o și ea și taică meu s-au și despărțit când au dat de Timișoara, dar născându-mă la 7 luni am avut 1,5 kg. Au zis, de unde sunteți? De la țară. Și tatăl tu câți ani avea? Tot în 17-18, da. Și a zice, marș cu el la țară. Și am stat de la 2 luni până la începerea școlii la țară. Libertate absolută. La părinții mamei. Nu, erau din același sat. Părinții stăteau așa, 3 case unii cu scris, sau cum se cheamă ăștia. Cu scris, da. Așa. Deci, norocul meu, ca și copil, era că erau așa, printr-o grădină ajungeam la... Alți frați? Când nu-mi conveneau bunicii ăștia, mă duceam la el. Deci cu păscutul oilor, cu izlas, cu vacile, cu gâște, cu rațe, cu limbrici, cu oxiuri, cu tenie, cu toate alea, că nu spăla nimeni. Alți frați sau doar tu? Din altă căsătorie a lui taică-meu, că n-a rezistat prea mult povestea aia. Poveștile astea la început așa, când sunt mici, nu prea rezistă. Da, dar toate alea cu descăpeta... Săptămâna trecută, când a fost cald, se confiscau tene și aia sau ce dracu, erau niște gumari. Ni se luau și toată lumea umbla desculță până la prima brumă. Deci nu poți să spune cum să te alergi. Într-o familie bogată sau într-o familie... Săraci. Și cu necaz mare, bunicul, adică tatăl mamei, mort pe front la Odessa, luptându-ne cu rușii. Înțelegi? Deci nu cred că îți poți imagina cum e să te fugărească golanii aia mai mari desculți când s-a tăiat porumbul și cereale, știi cum intră alea în tine, zici că ești la circ pe cuie. Și la București la câți ani te-ai mutat, Florin? Am terminat liceul la Timișoara, da, deci sunt născut lângă Viena, la Timișoara, ca să zic așa. Nu râde că eu de la Timișoara la Viena mă duc să mănânc o înghețată în 3 ore. La București, da. Au făcut și ungurii tot, Inelul, Budapeste, deci ajung într-o viteză. Atunci, la 18 ani am terminat liceu și zic, unde dracu, că tata zicea, plângea, ăsta e poliția, miliția, ăsta are... Tata mă lași în pace. Eu nu am mai cerut bani de prin clasa 6, da? Fă, ce să fac? Și când m-am întrebat încolo, trebuia să înveți la filologie, la geografie. Eu am făcut secția umană. Unde dau la Institut de Fizică Atomică? Te-a susținut cineva spre carte sau doar tu singur? Și atunci am zis, intrase un băiat care era cu 2 ani mai în urmă, intrase la București la IATC, Dani Văneții, l-am căutat și zic, Dane, ce-i cu IATC-ul ăsta? Dacă ai ceva talent, trebuie să știi vreo 5-6 poezii și un monolog. Zic, deci nu trebuie să învăț toată vara ca la medicină. Nu, e pe talent. Acolo și am dat și am intrat. Și de acolo toată povestea cu destinul meu. Dar să știi că destinul meu, iarăși veneam, eu chemam la emisiune, aveam vineri seara ne distrăm cu Florin Călinescu și acolo chemam, acolo venea lăutăria, venea muzica ușoară, veneau curiozități, veneau nu știu ce. Și venea și Maria, adică veneam și cu de-astea. Și la un moment dat a venit un sobor de ăsta de țigăni, cu găini, cu nu știu ce, aveam o temă de asta, cu blesteme, cu tot felul de... și erau niște țigăni și acolo, cu găina, cu farmece, cu nu știu ce, și eu m-am așezat și eu așa jos să văd care trebuie și uite acum că zicea în limba aia acolo, nu știu ce, și vezi, Florica, uite, începe să se albească ochii la găină și acum lasă capul într-o parte. Zic, dar de ce o strângi de gât? Că ea o strângea pe găină pe șest, așa să le cine găina. Dar aia vreau să mă... dacă nu crezi în chestiile astea, n-are rost să ți le... șmecherie, așa. Da, nu, și atunci s-a decretat, la ghicitoare, la cărți, la tarot, la
la Glob, la Boabe, la Bob, la toate astea. Dacă nu crezi, nu veni. Trebuie să crezi. Deci trebuie să vin ca Zăvoranca, disperat să vă dau 10.000 de euro. Ia zi, mă dezlegi, mă legi, mă... Eu n-am treburile astea. Dar o țigancă odată mi-a zis un lucru care mi s-a părut foarte interesant. Și necerând un ban, mi s-a părut Decent. corect. Văd ceva ce n-am văzut la nimeni. Ce? Dacă ai nu știu câte vieți, în toate viețile până astăzi ai făcut același lucru. Adică ce? Adică ai stat în mijlocul anilor și ai căscat gura la tine. Nu știu cum să chemam, peșteră sau aia, vrăjitor, șaman, războinic sau cu tare. La alții am văzut că a fost crocodil, că a fost femeie, că a fost câine, că la tine tu tot timpul, dacă ai avut 7 vieți, în toate 7 ai stat așa și oamenii în jurul tău, preot, căpetenie. Ceva care, da, ca în viața asta. Da, Dumnezeu mi-a dat darul ăsta. Sigur că nu te înghit toți, dar aici tu știi cum e, că nici tu nu poți să umpli 20 de săli. Normal. Adică faci o chestie culturală și cei care iubesc chestia asta te caută. Și după părerea mea, mi se pare, am ajuns la concluzia asta, că există un ground zero unde totul este într-un echilibru perfect. Da, Dumnezeu, 50-50. Ground zero e de ursari sau de mătăsari? De ursari. Ground deci, zero. Nu, dar chiar sincer și m-am ajuns la concluzia. Câți ani ai stat în America? 10. Ai apucat câteva cuvinte. No, police! Când intru în sală, m-am ajuns la concluzia, bă, dacă sala Palatului are 4.000 de oameni, eu dinainte, așa gândesc, sunt sigur că 2.000 poate să mă iubească și 2.000 poate să mă urăscă. Nu. E un echilibru. Nu e un echilibru. De ce? Pentru că atunci când vezi un afiș, Florin Călinescu, Drăghici, nu știu ce, nu e ceva întâmplător. Cum am fost și eu actor la teatru și director 15 ani, știi unde te duci, îți cumperi bilet. Da. Raportul poate să fie, să zicem, 2000, cum zici tu, dar ăia 2000 au venit pentru că sunt soțul, soția, iubitul, iubita, curiosul. Deci ăla care a luat bilet și l-a invitat pe companion sau pe vecin, îi spune, dar ce ai crezut? Că e Loredana sau Delia sau Striptease sau Chippendales? Nu. Eu mergi pe mâna mea și dacă e data viitoare te uiți la fotbal, exact. Nu mai vii. Da, corect. Știi? Deci eu la teatru eram mai expus puțin și mai ales ca manager, pentru că îi mai aduceai cu aia, știi, și atunci zicea, bă, ce e asta, mă, aici? Și atunci eu mă opream pe scenă și zic, tati, îți pun pe scurt. Ție dor de actoria? Aș vrea să mai joc câteodată, dar ca instituție nu mai îmi e dor, pentru că s-a întâmplat ceva la care nu m-am gândit în tinerețe. Atâta timp cât eu am venit în cinema și în teatrul românesc cu Olga Todorache, profesoara mea, de etnie, știai? Da. Ea personal mi-a recunoscut. Da, dar nu ți-a recunoscut numai ție. Da. Din noi tuz. Țigancă moldoveancă. Dar Margareta Pogona, Gina Patrichi, nu mai zic, Vasilica Tastaman, Cocan. Deci eu aici am venit. Am venit aici cu Ilarion Ciobanu, cu Ștefan Iordache, cu Vasile Înțulescu, cu Cozorici, cu Mintică Popescu, cu Marin Moraru, cu Amza Pelea, cu Octavian Cotescu. Am căscat gura. Îmi dădeam sânge și urinic dacă un maestru zicea, bă, te iau să treci prin scenă, faci figurație de seară la mine. Leșinam. Da? În momentul în care această lume s-a dus, a venit o altă generație, n-am nimica cu treburile astea, eu n-am o treabă. Știu de unde am venit și știu unde mă duc. Da? Și cu asta basta. Chiar vorbeam acum cu Florin Zanfirescu și zic, ce faci, mă? Ce poți să m-am liniștit? Mi-am cumpărat locul la Belu. Adică
Bă, de ce faci așa? Pentru că eu am fost la multe de astea de țigani. Sunt geniale. În prima zi se bocește, se urlă. A doua zi e neutră și a treia zi e veselie. Unde te duci? Ce n-ai făcut? Bă, dar pasajul ăla când îl scoteau pe mor să-l ducă pe unde ai iubit. Da. Ăla e genial, să-l duci până în oraș și să zici, Viorico, ieși, fă să vezi că... Mamă, și vădova care zicea, și aici ai fost, apropo de educația și de cum trăiau cuplurile pe viață, de altfel, dar acceptată de către partea feminină, că bărbatul e mai liber decât femeia, care n-avea timp să fie ai vrea să mai joci, dar într-un alt context. Știi ce se întâmplă? Acești oameni care aveau problemele lor, de exemplu, se bea, se făcea, când nu aveau treabă. Dar ora de repetiție, repetiția în sine, spectacolul, ziua de filmare, erau catedrale. Seriozitatea, responsabilitatea, da? toate. Astăzi eu și director mă duceam la 10 la scenă și veneau pe la 11 și un sfert să mă anunțe că se duc să fac concert. Ce să fac, șeful, că mor de face. Candida, băutură și așa mai departe. Și așa mai departe. Deci, în condițiile astea, nu mai vreau să fac această meserie. În condițiile în care la televiziune mi se spune că astea sunt cerințele publicului, eu cui să-i spun că tot eu, Florin Chionescu, am făcut chestiunea zilei și discuții serioase, comice de altfel, cu oameni serioși, și tu nu mă poți convinge pe mine că lumea este cu ăia închiloți pe insule sau pe subsoluri, care cu care, sau mirese, sau divorțuri, sau dragoste, sau culinare, sau... Noi așa am început ProTV-ul. Mi se spune astăzi că cu tare, să fiți sănătoși. Eu sunt un om născut liber și liber am să mor. Și când nu-mi place ceva, eu nu mă gândesc la consecințe. Aveam 2 copii mici, mea nevastă mă întreba, ce faci? Mi-am dat demisia de la teatru, mi-am dat demisia de la ProTV prima dată, mi-am dat demisia de la... Păi și cu copii? Dar ce, s-a făcut seara și n-au băgat ceva în burtă? Mă duceam, jucam fotbal cu unii de la Prozar, puneam pariu, jucam în poker, veneam cu 2 găini. Asta vroiai să-mi spui? Că trebuie la copil? Ia leacile. Le ai. Dar nu pot să stau undeva în care nu există, într-un loc în care nu există sinceritate. Ce facem noi acum? Adică cum ar fi să vin eu în culise la Sala Palatului și tu să faci... Hai mai repede, că vreau să mă duc la de seară, nu știu unde. Că am deținut în compost și mi-a adus Călinescu 1 litru de apă neîncepută la izvorul Dunării. Dacă nu fac chestia asta, nu pot să fac nimic. Eu mănânc, dacă eu vin la tine sau tu vii la mine și ai terminat de mâncat și mă vezi, te apuci de mâncat. Da. Deci dacă nu fac totul cu sinceritate, cu poftă, nu fac. 100% dedicați. Beau până se stinge lumina. Dar beau la mine acasă, ca să nu se stingă lumina, mi se pare. Da? Dacă mergem. Dacă stăm, adică nu există să fac ceva din obligație. Nici măcar dacă sunt angajat profesional pe contract. Ești un om foarte puternic, Florin. Ai avut de-a lungul anilor și niște ani foarte grei în viața ta. Ai fost foarte încercat. Toți anii au fost grei. Toți anii au fost grei. Toți anii au fost grei. Anul 2005 a fost poate cel mai greu an pentru tine? O să vă chinuiți. Nu despre asta e vorba. Spun tot contextul. Da? Când pleci la drum, n-ai de unde să știi ce ți se întâmplă sau cât durează. Lucrurile... E foarte complicat când omul împarte viața în lucruri plăcute și lucruri neplăcute și dar nu e nimic, nu e nicio tragedie. Când mergi pe drum, poți să vezi multe lucruri, poți să vezi cadavre, poți să vezi nunți, poți să vezi hold-up-uri, poți să vezi indolență, hărnicie, mizerie, Ucraina, război, Putin, deștepți, biserică, de toate. Eu m-am născut am trăit la țară până la 7 ani și acolo s-au pus cărămizile. Străbunica și străbunicul au trăit 100 de ani. El a venit de primul război fără un picior și și-a îngropat copilul, nici măcar nu l-a îngropat, a îngropat o hârtie, că i s-a scris că a căzut la Odessa, da? Deci el a trăit 100 de ani, bunicul meu a trăit 29 de ani.
și nu știe nimeni, n-a știut niciodată unde o fi luat un tun în cap. Ce să mai găsești? Atomi. E bine, acești oameni, străbunicii mei, care au fost baza, ăla își făcea singur piciorul de lemn din piele de la căpăstrele de cai și bătut în cuie și scârțea, l-auzeai de departe. Asta era bine pentru noi golani, înțelegi? Atunci străbunicul meu a zis, străbunicul a zis, nu-l bate. De ce? M-a prins până la urmă. I-am luat piciorul ca să nu ne mai așa și l-am pus într-un butoi cu apă. L-am pitit undeva în spate. Pentru că am vrut să văd, fiind de cireș, dacă face și cireșe. Deci asta iarăși trebuie să fac eu un scenariu de filmat. Și mergea așa, și cârțâia sărac, și de lemn, și nu s-a plâns niciodată, și avea răni, și n-avea răni. Și acum trebuie să fie electric, totuși nu știu ce. Unde a dispărut chestia asta? Dar altceva vreau să spun, care este esențial pentru întrebarea ta. Au făcut 12 copii, 8 au murit în primii 2 ani, pojar, cu tare. Cum era atunci? L-a luat vaca. Da, făceau și mulți. Așa. Așa a vrut Dumnezeu. Era vorba. Da. Dar n-ai ce? Păi dar nu ai plâns după aia 8? Dacă așa a vrut Dumnezeu. Dar mi-a dat, uite, paciu. Așa mi-a dat Dumnezeu. Vaca a făcut vițel, așa a vrut Dumnezeu. Vaca n-a făcut estearpă, așa a vrut Dumnezeu. Eu când văd astăzi oamenii se sună, ai văzut ce urât e afară? Să-și fi pus problema străbunicii mei că plouă, că ninge, că cutare și acum vine și spune jurnalul, zice, WC-ul în fundul curții. Atunci nu era în fundul curții. Era la 200-300 de metri de casă și astăzi am aflat că e feng shui. Nu faci caca unde mănânci și dormi și iubești. Te duci cu mizeria departe de casă. Da. Deci îngheța măslina în mine și ce bătaie am luat că m-am ușurat un viscol în spatele casei și a zis, băi, dar zic, dar nu vedeam de zăpadă. Te duci, târâși! Nu se poate, te duce câinele, că câinele simțea imediat ce urmă să... Deci viscolul, ploaia, nămolul, căderile de maluri, de pământ, animalele, vulpea, uliu, supărările, căzutul cu luatul în coarne de taur, totul era de la Dumnezeu. Și atunci omul zicea, ce putere am eu? Cine sunt eu dacă tot ai bătrâni Adam și Eva n-au vrut să ne fie bine? Asta este viața. Ce avem? Deci imaginea când veneam, că mai ne lua și pe noi deja de la 4 ani la câmp, la coasă, la cules, la prune, și când veneam acasă, deci noi, și el doar se uita. Și din ochi, lua din ceaunul la comuna. Deci, eu nu înțeleg astăzi. Deci, tacâmul era o străchinuță și o lingură de lemn. Furculiță, cuțit. Deci se mânca cu mâna. Tot ce puteai să iei între degetele astea cu un boț de mămăligă sau să întingi, aia era mâncare, da? El judeca cea unul din ochi. Bă, dacă nu era prea așa, dădea la copii o bucățică de cărnică. Bucată, îi zicea, bucată. Dădea la copil boțul de mămăligă după cruce, tăia mămăliga coața și el întingea pe acolo, s-a uitat la noi că rămânea un rost de la oaripele, lua ele mai așa, dacă se tăia animal de Paște sau și atunci au mâncat toate. Și după aia rămânea și pentru femeie, ne scula, rugă, plecam și ea termina untura aia din, apropo de nutriționismul tău, să știi că n-am mâncat și eu acum cresc porci ca să mă întorc prin tot ce fac la starea aia de libertate a copilăriei, care m-a fundamentat ca om. Nu găteam decât cu untură de porc. Care se pare că e cea mai sănătoasă. Înțelegi? În 2006 sau ceva te-ai retras în viața publică pentru o perioadă. Când nu o să mai mă vezi vreodată sau când Greta nu o să mai sună, adică așa, atunci m-am retras din viață. Că e publică sau nu, eu n-am făcut diferență. Ți-am spus ghicitoarea ce mi-a zis. Eu, dacă mă duc în piață acum, fac spectacol.
dacă merg cu metrou și se uită 7 la mine, îi fac un stand-up. Da. Colegul meu se ține de mine, haide mă, să faci și noi o sală Palatului, vine cu creionul, 4.000 ori 100, uite ăla, uite. Și zic, bă, dar nu ți-am făcut stand-up? Nu, Greta se referea și mi-a spus astăzi, de când am vorbit că o să vin cu aceea, a spus că la un moment dat ați avut o discuție privată unde ai spus că e greu să fii și mamă și tată pentru copilul tău și de-aia vreau să mă retrag. Cred că o încurajam pe ea dacă vrea să facă copii sau nu. Știi care e treaba, Damiane? Pentru mine n-a fost nimic greu. De ce? Pentru că nu m-am băgat în lucrurile care nu mi-au plăcut. Deci eu pot să sap cu mâinile mele, pot să tai porcul, pot să merg pe tractor, pot să tai lemne, pot și fac ceea ce pot să duc până la capăt cu plăcere, cu bucurie. Păi, preocupările umane, ar trebui să așa, dacă te uiți la ce-ți cere doctorul când te duci și ești neliniștit? Ce probe îți cere? Analiză de sânge. Un căcat îți cere și un pișat. Îți cere urină și ce frumos îi se spune căcatului. Da. Deci asta cu sângele ți le faci acolo, dar alea sunt esențiale. Da. E un film foarte frumos, Ultimul împărat al Chinei, în care 700 de sfetnici stăteau și luau olița și o duceau la... Deci, de ce treaba asta este vitală pentru sănătatea noastră? Pentru că acolo se văd multe lucruri, nu? Mai multe decât în sânge. Sângețele îți arată, îți confirmă din tabloul lui Mendeleev dacă ai și n-ai. Dar dacă acolo este marmeladă, dacă acolo e compot, dacă acolo e un cabanos, dacă nu știu ce, dacă îți două bucăți, dacă stai așa, dacă culoarea... Și încep discuțiile, urina la fel, dacă e alb, te întreabă, cum faceți pipi? Alb. Băi, camierea, hopa... Dar trebuie să te duci cu borcanelul. Ceea ce pe mine m-a amuzat întotdeauna, că nu puteam să nimeresc. Trebuia să-l lipesc, să-i pun o sârmă ca la șampanie, să fac asta. Și ailaltă nu știam cu ce să iau în cutia lor și cu tare. Ei bine, dacă faci doar lucrurile astea, știi că eu n-am fost niciodată în nicio excursie. Eu nu fac niciun city break. Nu ies din casă, nu ies din curte. Mă bucură viața dacă văd că plouă, dacă ninge, dacă e soare, dacă e umbră, dacă animalele sunt vesele, dacă rațele măcăne, dacă e frig, dacă e cald, dacă e rece. Vrei să spun că am două mașini, am un Jaguar și un Porsche din 2000-2003. Atât. Nu, mai am și o Dacia și un Defender. Cum ți-ai găsit? Ți se pare normal cu Jaguarul să am 18.000 de kilometri în 25 de ani și cu Porsche-le vreo 7.000? Ți se pare normal că nu am fost la Nuba, la H, la Maș, la mare, la cluburi? De ce trebuie să mă duc undeva să beau ca să mă vadă lumea? Când eu pot să beau, dar pot să bei singur. Profesorii mei între ale băutului zicea, băi, tu ce crezi că e Revelion? Nu. Monte Cristo trebuie să fii când bei. Zi-mi doi profesori ale băutului. 20 de ani închis cu sticla ta și cu gândurile tale acolo, ești... Dinică ți-a fost profesor de băut? Mulți alții, da. Da. Pentru că dacă bei că ai rămas singur pe lume, dar eu n-am rămas singur pe lume, dacă a fost asta întrebarea ta. Eu am avut lumea tot timpul. Dacă înțelegi care e mecanismul vieții și că unii vin și pleacă înaintea ta, ești ok. Dar cum poți să bei singur ca un prost? Eu nu beau singur ca un prost. Eu beau cu Bacchus. Păi cine e Bacchus? Hai, vezi de treaba ta. Da. Păi dacă ești milițian, zici 100 de coneac, ești pierdut. Da. Dar dacă stai cu gândurile tale, dacă stai cu fantomele tale, cu îngerii tăi, dacă stai cu tine, cu noaptea, cu ziua, dacă te gândești în timpul ăla, dacă nu te gândești, eu îmi fac singur sărăcia cu Duhul ca să pot să supraviețuiesc. Pentru că altfel îmi pleznește capul de gânduri, de idei, de cutare. Și atunci zic, Iisus, păi nu ți-am zis eu, mă, că dacă ești fericit? Și așa e.
Și fac ca un Ești un om credincios? fac ca, am o relație corectă cu Dumnezeu. Pentru că sunt posesorul unui adevăr emis de Dumnealui. După chipul și asemănarea Lui suntem toți. Ori dacă eu sunt și eu după chipul și asemănarea Dumnealui, sunt atent la semnele pe care mi le dă. Mă uit și îmi spune, știi care e semnul meu că încă sunt în grațiile Lui? Faptul că sunt acum neadus pe brațe sau cu tuburi în mine în fața ta, dar faptul că muzica ta, în mod principal, cu ce se exprimă? Cu degetele? Da. Ești... Sau cu naiul, sau cu vocea, depinde. Da. Deci, practic, îți trebuie toate cele 10 degete. Da. Dacă îți cade o coasă pe 4, S-a terminat. nu poți să cânti cu... Ba da, Așa. aici. Dar dacă faci un cancer la buze, Nu mai poți să mai cânti. duci la curs. Exact. Deci Dumnezeu te iubește pentru că încă ai mâinile capabile să facă așa și buzele. Deci eu mă uitam la colegii tăi, înaintașii tăi, la Luca, la Simion, la Zamfir și mă gândeam doar la un singur lucru. Băi, e chiar periculos, Da, da, da. nu? Da. Pentru că la aia, la trompetă, sigur, acolo mai scui, mai nu știu ce. Bă, dar aici, la un moment dat, e o chestiune fizică, nu să tot plimbi, nu știu, se atinge de buze sau e așa, o milimetru distanță? Se atinge, normal se atinge. Deci măcar dacă poți să faci asta, înseamnă că Dumnezeu are misiune cu tine încă pe Deci vezi, atâta timp cât eu deschid gura, care a fost 7 vieți până acum ascultată de toți cetățenii. și acum ascultată. Și acum înseamnă că Dumnezeu zice, vezi de treaba ta, mă, vezi de... La ce proiecte lucrezi Păi și acum? când o să-mi dau seama, Doamne, că ți-ai luat fața de la mine? Când o să te trezești într-o zi ce o să faci? Și nu mai ești aici. Nu. Aia izbăvire se cheamă. Când o să faci așa, ca peștele în acvariu. Știi că niciodată n-am lipsit de la repetiții, filmări și piese de teatru? Niciodată n-am avut fular, mănuși, căciulă, niciodată n-am avut răgușeli, noduli sau chestii așa care să mă împiedice să fac profesia. Păi nu mă iubește? 100%. Și zic, adică chiar am avut odată senzația că m-a certat popa la țară și a zis, n-ai venit. Eram copil mic așa. Și zic, ia stai, părinte, puțin. Ce s-a întâmplat? A zis că pot să lipsesc eu. Mai am 2 întrebări. 1. 20 dacă eu abia am venit. Ai regrete? Am. Cel mai mare regret al meu acum este, sau de mulți ani încoace, este că nu mă mai pot naște odată ca să mă fac bucătar. Deci, mi-a mai dat Dumnezeu un dar. Îți place să gătești? Îmi place să gătesc, dar de ce? Pentru că mi-a spus un șef, am avut ocazia să-l cunosc pe Ramsay și a zis, bă, așa cu clătita pot să facă mulți. Dar tu ai ceva pe care puține l-au. Anticipa, dacă gustul un ingredient, undeva s-a fixat și eu știu exact ce înseamnă galangalul astăzi sau frunza de lămâie uscată sau... Ai exact. Și în momentul în care prind o bucată de carne sau nu știu ce, sau legume, sau orice, la mine sunt Biblioteca Academiei din condimente. Și imediat știu ce se poate combina cu ce se poate combina ca să iasă. Pentru că altfel, asta e un mare har. Altfel, carnea trebuie gătită doar cu sare. Nu trebuie să strici cu sosuri, cu cutare. Dar alte mâncăruri mai evoluate așa, în momentul în care un miros și un gust se imprimă în gură, la mine s-a dus... Deci ăsta ar fi unul de cele mai mari regrete. M-aș face bucătar fără ezitare, pentru că adică tu ești un caz pierdut, deci o să te duci în iad, te anunți de pe acum, unde o să ți se dea numai apă. Mâncând cum mănânc. Da, pentru că Dumnezeu, când o să te duci acolo între lumi, o să vină Dumnezeu cu Sfântul Petru, o să le cânți puțin la și zice, băi, Damiene, mai sunt niște naivi aici. Ți-am dat o viață.
Da. Ce post ai ținut? Când am intrat aici, cum se cheamă postul tău? Doar cu apă. Nu, cum se cheamă, ce culoare are? Negru. Jos. Te duci la Skaraotski. Post alb, de ce oare nu există? Deci tu te pregătești să arzi să le cânti la dragi drăcește, că tu cânti drăcește, ca un compliment, da? Dar te anunți de pe acum. Cu postul tău negru te duci la casino, ce? Ai pus pe La ce proiecte lucrezi ai acum? pus pe negru. Și îți mai spun ceva, există un teolog Swedenborg, care spune așa, are o pildă extraordinară. Extraordinară. Și te rog să te gândești la ea. Nu să te întorci înapoi la 100 ta de kg sau... la un moment dat se duce unul în fața lui Dumnezeu. Ce-i cu tine? Doamne, cât ai? 100 de ani am trăit. Cum? De când m-a făcut mama, m-am târât pe coate și genunchi în pustiu, sub un smochin și am stat acolo pe un preș de la 7 luni până astăzi, în fața ta, 100 de ani. 100 de ani ai stat în pustiu pe un preș și ai mâncat rouă și smochine? Da. De ce? Pentru că am vrut să fiu ferit de relele lumii, de păcătuială, de toate chestiile astea. Iei liftul jos. Dar de ce? Nu ți-am dat viața să-ți bagi joc de ea. Înțelegi? Am înțeles. Ceva din ce spun? Tu îți bagi joc de viața ta acum. Mă simt bine, mă simt sănătos, am erecție. La ce proiect lucrezi acum? La niciun proiect. Doar la Florin. Îți dai seama ce liber sunt și ce libertate. Aplauze. Ba nu, am tăiat, adică nu pot să zic că te îngrozești tu acum. Da. Dar ți-e bine așa. Fiind liber. Fără niciun proiect. Da, pentru că nu înțeleg unde trebuie să ajungi. Ce trebuie să faci? Trebuie să ajung la... ce? Trebuie să mă duc la... Trebuie să... Da, povestea cu Fărămiță la Ambro, știi, și cu artiștii? No. Că ai zis de Dinică, era odată la o șușă prin anii 60 și nu știu, și a zis, băi, e vină coace, măi. Da. Tu ai făcut facultatea asta de artiști? Da, Fărămiță, am făcut, iată ce, era Dinică, tânăr de tot, îți dai seama. Deci, cum se cheamă? E TCU. Deci ai făcut facultatea cât faci? 4 ani. 4 ani ai făcut facultatea să te faci actor, da. Bă, sigur. Bun, ia și mie acordeonul ăsta până la hotel, că în lăutare ăștia n-am. Ăștia scos, toți n-am încredere. În tine, artist, am încredere să-mi care acordeonul până la hotel. Dragilor, vă mulțumesc mult tot. Am avut mare onoare să-l avem aici pe Florin Călinescu. Gratis. Îți mulțumesc mult tot. Mulțumesc mult tot că ai venit să rămână. De asta am Oliver, m-a pus să semneze niște hârtii, nu știu, mă dă pe curs acum cu... Da. Fine del primo tempo, adică trebuie să faci un serial acum, știi? Cu tine, pe bune că ar trebui să facem un serial. Îți mulțumesc mult tot, să rămână. Să trăiești. Vă mulțumesc și vouă și ne vedem joia viitoare la podcastul meu. Vă mulțumesc mult tot, Doamne ajută.